Asta este motosapa cu care vom merge astăzi. Traseul Hai Van Pass, situat în Vietnam, este unul dintre cele mai spectaculoase și interesante drumuri din Asia de Sud-Est. Hai Van Pass este învăluit în numeroase legende și mituri locale, care adaugă un strat suplimentar de mister și atracție pentru vizitatori. Ia uitați, nu știam că există atâtea soiuri de scoici. Am mâncat, ne-am zăpăcit cu 20 de lei. Wow, până unde am urcat? Așa arată litoralul vietnamez, pustiu, nu e nimeni. Bună dimineața, oameni buni și frumoși, ne pregătim astăzi de o nouă aventură. Ia uitați cum au plecat bagajele noastre. Doamne, cum sunt oamenii ăștia. Incredibil, bună dimineața, oameni buni și frumoși. Ne-am început ziua prin a închiria un scooter, un semi-automatic din Hue. Și vom începe o aventură frumoasă, pentru că de aici transportul practic nu ne poate duce autobuzul, merge greu, e complicat, nu găsim conexiuni și așa că o să mergem pe motor. Pentru cam câte ore, Iasmin, o să mergem? Nu știu. Nu știm? Cred că 3 ore. 3 ore, deci plecăm din Hue până în Hoian, așa că mereu uit. E dimineața, încă n-am dormit prea multe ore, stați să vă vedeți și fața. Așa, mai bun și frumoși, bună dimineața. Am o voce un pic îmborcănată, aici aerul condiționat și toate condițiile pe care am trecut m-au făcut un pic să răcesc, dar o ducem pe picioare. Și da, deci am ajuns azi noapte pe la ora 12, nu prea am putut adormi până la ora 1 și ceva spre 2. Da, e ok. Na, acum ne drămuim energia în prima parte a zilei și sigur o să ajungem ok la destinație. Aici la cazare am găsit un homestay și cu peștișori. Am venit la doamna asta ora 12 să vă povestesc fază și ne tot o sunam. Hai să vă arăt cum e strada asta pe care am venit. Deci am ajuns noi azi noapte la ora 12 pe strada asta din capăt de acolo, unde, cum să vă explic, eu stați să vă arăt. Era o beznă, lătrau niște câini. Și era o belea din aia de nu știam pe unde să mai mergem, că vă dați seama, Google Maps nu te poți baza pe el. Și nu știam unde e cazarea, și ne-am dus în stânga și ne-am dus în dreapta, nu știam care e treaba, ne luase spaima. Dar ziua arată mult mai civilizat totul, asta e clar. Și ne-am dus noi pe strada asta așa îngustă, până în capăt de tot. Am sunat-o pe femeia asta, noroc că aveam niște minute. Am sunat-o pe femeie, femeia a răspuns, dormea, stai de capul meu, zic, hai să iasă pe afară. Nu ieșea. Evident că noi am mers și n-am văzut că scrie aici Nana Homestay. Noi ne-am dus înainte, vă dați seama că fiind noapte și buimac și ne-am rătăcit pe strada asta. Anyway, certe că femeia săraca nu putea să iasă, că era cu copilul în brațe și dormea. Ne-am rezolvat așa ușor, am intrat și într-un final am șezut aici într-o locație destul de frumoasă. Ia uitați-vă cum arată. Casa super faină și interiorul la fel. Păcat că nu stă mai mult, chiar ne-ar fi plăcut, adică chiar arată super decent. Da, și ne-am luat căștile. Asta este motosapa cu care vom merge astăzi. Mă așteptam și eu, speram să fie ceva mai mare, mai richisită, mai flendurită, dar pe aici nu găsești, adică motoretele de pe aici sunt din astea. Am preferat totuși o semi-automatică. Schimbător aici la picior frumos. Semi-automatică înseamnă că schimbi superioară, călcâi inferioară, nu ai ambreiaj, când ai schimbat practic ți-a și făcut partea asta de ambreiaj. Motoretă albă, mergem ușurel și da, deci cam asta a fost soluția pe care Iasmin a găsit-o, o soluție foarte bună, pentru că nu găseam cum să facem transferul, nu găseam să ne ducem într-o parte într-alta. Și așa că luăm motorul, am zis bagajele cu autocarul și luăm motorul. Asta e ghiozdanul cu care practic ne-am pus toată viața în el, pașapoarte, laptopuri, scule și alte chestii de valoare. O legăm în spate pe motoretă și dăm drumul. Hai să vedem ce mai avem de făcut pe aici și să pornim. Hai să vă rog și un pic din cameră. Aici la parter am fost la cazarea cu camera, scuzați deranjul. Camera arată foarte fain, adică se vede. Ce picioare lungi am, zic că filmez pe wide. Nu se văd, stai liniștită. Da, încă o dată o cameră de tip butică, așa aș putea spune, cu tablouri pe aici, cu chestii, adică frumoșică, îngrijită. A fost cam scump? Ia zine și la cameră cam cât a fost de scump? A fost 17 euro. A fost 17 euro, dar nu prea sunt cazări pe aici, din păcate. Baia arată
la fel bine, adică cu accesorii, drăguță, frumoasă, curată. Deci problema a fost cu 17 euro pentru că acum este sezonul de concedii aici în Vietnam și de reținut că dacă vii în sezonul de concedii, te cam luți pe cazări cu cei de aici, din Vietnam. Și vorba aia, sunt cam mulți, peste 90 de milioane. Deci și se cam plimbă. Și cam asta e problema, dar de-aia și cu transportul, v-am zis, dacă pot spune ceva foarte clar în privința Vietnamului, este că infrastructura e praf și să ajungi într-un oraș într-altul este o reală provocare. Mergi cu aceste autobuze de noapte, așa zisele sleeper bus, se merge, ce să zic, ăsta de azi noaptea a mers cam haotic, claxonează în continuu, nu poți să dormi, dar face parte din aventură, vorba aia. Poți vomita. Poți, da, ce să, e provocare. Avem aici tablou cu Yves Saint Laurent, deci le plac brandurile. Opresc înregistrarea aici pentru că se și lucrează în zonă și hai, ne vedem pe drum. De vreun sfert de oră comandăm o cafea. Ne-am oprit aici undeva pe drum și doamna nu știe o frântură, nu că o boabă de engleză, nimic. Și practic Google Translate e întotdeauna prietenul nostru și am învățat și noi că se zice cafe suada. Adică cafea cu lapte condensat. Nu, cafea cu lapte și gheață. Și cafea cu lapte și gheață și e lapte din ăla condensat. Așa e, așa e. Și ne-am luat și un cam carrot, respectiv un suc de portocale cu morcov. Trebuie neapărat să ne luăm ceva mai lung pe noi pentru că ne arde soarele deja. Oh, ia uite Yasmin aici. Beautiful. Good. Yummy, yum. Mamă, ce răsfăț aici la marginea drumului. Deci ăsta ni l-a dat din partea casei, un ceai verde, cafea, pentru că trebuia să și ne hrănim un pic. Am luat un jus de morcov cu portocală, că uitați ce frumos arată, și mai vine un iaurt imediat. Foarte fain. Chiar ne simțim deja din ce în ce mai bine. Mamă, și a venit și iaurtul. Uai, ce bine arată toate. Ce ne place! Hai, poftă bună, Yasmin. Suntem mai pe lichide deocamdată. La ce căldură afară aia. Deocamdată ne uităm pe drum pentru că avem două variante și cred că o să luăm pe aia mai grea, care cred că are peisajul mai frumos. Tot uităm pe aici, dar pare că aia mai șerpuită. Aia zic eu. Ăsta pare, da. Ăla e. Pe drum am descoperit această lagună. O zonă foarte interesantă, așa de... e un fel de lac mai mult și cu multe restaurante așa pe malul lagunei. Așa că am parcat scuterelul acolo la umbră. Am luat-o pe Yasmin așa cu cașcheta într-o parte. Ne-am uitat pe Google Maps să vedem care are review-uri mai ok. Adică după cum se vede în Zare sunt mai multe restaurante. Și am decis să ne oprim aici. Hai să vedem că am văzut niște acvarii. Cred că sunt multe chestii pe bază de scoici aici ceva. Habar nu am. Dar vom descoperi imediat. Ia uite cum a scos crabul ăla din... Vai, deci sunt o grămadă de animăluțe pe aici, ia uite. Mini caracatițe. Lobsteri. Cred că aici mănânci ce-ți dorești. Uite ce mustăți mari au. Și cred că și prețurile sunt foarte bune pentru că se pare că sunt mulți localnici.
Și cum este o zi de sâmbătă astăzi, probabil că au ieșit și ei la masă, unde se mănâncă mai bine. Eu uite ce se sperie și crabii. M-am apropiat de ei. Ce o să mâncăm noi pe aici? Scoici. Mi-amintesc de degețelele astea de mare, de le-am avut și pe barcă, nu știu cum se numesc. Ia uitați, nu știam că există atâtea soiuri de scoici. Doamne, Doamne, Doamne. Să continuăm, cred că aici sunt creveți. Da, creveți. Fresh. Alte soiuri de creveți. Deci laguna aceasta le oferă o abundență totală de animăluțe marine. Ce mai avem aici? Pești. Bibani par a fi ăștia. Uite ce mari sunt. Oho. Deci când spui, uite, pe acolo sunt și arici de mare și, Doamne, stai să-ți pe Yasmin când au venit ce se șochează pe ce aici. Hi, sir. Hello, hello. How are you? Very good, very good. Thank you, thank you. Uite, deci a și venit domnul să-mi ia Mi-a venit să... Thank you. I'll take a look and visit. Thank you, thank you. Uite. De toate. Seafood. Seafood. All the way. Uite, au și alge pe aici, din alea. Doamne, de toate. Ia să mă duc să o văd și pe Yasmin cum îi place. Pentru că aici mă simt ca la muzeu. Inclusiv ce ori mai fi și astea, măi, oameni buni. Sunt niște scoci de astea imense. Doamne, în viața mea n-am văzut așa ceva. Deci asta, ca să vă imaginați, e cam cât capul unui om. Nu se vede ca dimensiune. Să pun așa un deget. Deci uitați-vă câte degeturi și câte chestia asta. Nu înțeleg și-o fi. Ce gust or avea? Cum se or mânca? Nu se știe. Aricii. Da. Deci... Wow, ce mare este și meduza asta, uitați-o. Ce simpatică e. Și niște lobster ăștia imensi. Deci ăștia cred că au 2 kg ca popa. Și văd că aici sunt și prețurile. Lobster 200, deci cred că e 2100 pe kilogram. N-am apucat să calcul, o să fac niciun fel de calcul, dar o să ne uităm în meniu să vedem cam ce înseamnă. E distractivă meduza asta cum se mișcă pe aici, dragă de ea. Ok, revenim de la masă, deci restaurantul cam așa arată, e super mare și o să căutăm o masă cu vedere așa încolo spre lagună. Deci e ca și cum am nimerit la un restaurant pescăresc, aș putea spune aici. Am găsit o masă și cu priveliște. Ne uitam și pe meniu. Mi-a plăcut tare mult aceste scoici de data trecută de pe vas. Acum avem și poza să-i arătăm domnului. Să vedem dacă le au un meniu preparat așa, cu ananas. Excuse me, sir. Doamne, deci am fost invadați de copii. Deci tot ce vedeți acolo, copii din Zarem, erau la masă la noi, plus mulți alții. Ne-au asaltat. Toți vor să vorbim în engleză. Și ne-am apucat să filmăm ce am primit aici de mâncare. Ne-am luat cu vorba. O porție grandioasă de scoici și cu orez. Cât au fost mai bine cu scoicile astea? Că tot acum. Vedem când vine nota, dar am înțeles că sunt foarte bune la preț. Cred că 10 lei. 10 lei o porție de. Nu știu. Hai să vedem.
Așteptăm nota finală, dar în orice caz, mamă, super prețul. So if I talk like this, Au venit prietenii noștri. do I distract you when you eat? No. No, it's okay. It's okay for us. Ne întreabă dacă ne distrag în timp ce mâncăm. Uitați-vă aici, ce simpatică. Și bunicii sunt acolo. No, it's okay. Distracția continuă. Ia uite pe fetițe ce simpatice sunt aici la discuție. Eu între timp mi-am făcut niște scoși de asta cu orez. Și sunt senzaționale. I'm going to take my dad. Have a good day. You too. Where is he? See you soon. Search for us. Bye. Bye. Have a good day. Listen to your grandpa. Listen to your grandpa. Yeah, Have a listen. good day. You too. Listen to your grandpa. Grandpa is a Hey, my grandpa's Yeah. boring. O să facem și o poză, se pare. Foto. Photo time. Boring. Hai că a venit și nota. 50, deci 11 lei scoici. 11 lei, dita mai porția asta de scoici. Ți-a căzut și nota. Mi-a căzut și nota pe jos când am văzut. Deci, am mâncat, ne-am zăpăcit cu 20 de lei. 100 de mii. Ha? Mi-e și rușine. Nu s-ar putea să mâncăm lobster, putea să mâncăm crab. Deci unul din copii ne-a întrebat, dar de ce nu mâncăm lobster? Și noi de-aia am confuz, nici n-am știut să răspundem. Păi de asta 110 lei. Lasă. Deci cam așa se poate lua o masă aici. Atenție, cu băuturi cu tot, da? Dar n-am zis mulțumesc, i-am dat 10 în bacșiș. Poate ți-aduce restul. De ce mi-a luat? Incredibil. Dar bun, ok, n-am mâncat mult, adică nouă porția asta n-a fost mega suficientă, ne-a mai rămas încă orez. Cum ar veni 2 porții. Hai că uitați-vă câte Și scui am sunt. avut și suc și apă, adică nu pot să zici, doamne. Wow. Păi, mocangeală, bă, frate. Mai venim. Doamne, mi-e și rușine, de mine să cred că te puțin apă. Deci am ajuns să o spunem și pe asta, că ne e rușine de cât de puține am dat. Cum mai ați min să-ți fie rușine de cât de puține ai dat? Ai ținut în casa. Asta e partea frumoasă. Dacă puteam să mănânc, mai bine încercam și eu pentru prima dată crab. Și îți dai seama, cred că era 10 litri buletă. Da, oricum nu prea mai puteam să Nu mâncăm mai pentru că e puteam, dar cald. dacă mai găsim, mâncăm. Da. Deci pe aici, pe unde suntem, suntem mai cer. Aștepți, adică gândește-te că e un loc turistic, e o oprire, aici sunt niște restaurante în laguna asta, cu fructele alea de mare, totul prezentat acolo și prețul. Vezi ce înseamnă? Noi suntem armați cu sechele, bă, frate, de acasă. Da, la noi că te duci într-un loc Vai de turistic, sufletul meu, deci dacă eram deci undeva... aici, Wow! undeva și era un popas. Deci cred că sărea milionașul pe persoană. Și vedeam pe un păstrăv, cred că 30 de lei. Serios, pe porție pe un pește, un păstrăv mic, cred că te dai 30 de lei. Așa e. Îți am zis că ți-a adus restul. No. Thank you. For you. Thank you. Deci eu ți-am zis că ți-aduce restul. Tata, cum să văd că restul, că era 99 de mii și am lăsat 100, 100, adică- de 100 și 10.000 Da. în plus. Deci era logic că am lăsat 10.000 în plus. Și acum cineva a venit și mi-a adus aia 10.000 înapoi plus 1.000. Se pare corect. Păi da, dar de ce am luat de la început pe 10.000 dacă a venit să-mi aduc înapoi? S-a dus, s-a uitat la el și a zis, bă, nu e în regulă, ceva nu e în regulă. Ți-a adus banii înapoi. Frumos. Ce remarcăm aici prin centru, cu cât coborâm mai mult spre sud, unde dacă e să o luăm așa un pic din punct de vedere istoric, etc., sudul a fost mereu capitalist, zic așa mai șoaptă că na. Și aici găsim mult mai mulți oameni drăguți, ați văzut, copiii vin pe la noi să vorbească în limba engleză, ei știu destul de multe engleză, sunt mult mai, hai să zicem, civilizați, auzi, dau noroc, ia auzi, hai, sunt mult mai civilizați, mult mai politicoși. Se simte. Sunt foarte curios cum va fi în sud de tot. Vedem. Nu ne pronunțăm încă, dar deocamdată ne place un pic mai mult. Iasmin tocmai ce își pregătește aparatul, camera. Cam asta e. Să ne fie de bine. Ne punem imediat la drum să continuăm spre direcția aceea. Asta să vă arăt. Te duci la băiatul ăsta. Am parcat motocicleta vis-a-vis de unde era lacul și peste o limbă foarte mică de pământ este această intrare foarte frumoasă
și ajungi la și anume mare, plajă. Sunt niște baruri frumoase aici. Cred că și aici se pot mânca scoici și chestii de genul ăsta. După cum se poate vedea, ambientul e foarte friendly și super relaxat. Foarte mulți turiști pe aici. Plaja arată foarte bine. Un pic pe aici, pe acolo mizerie, dar e ok. Marea un pic agitată, dar nu foarte tare. Și ia să vedem aici că am descoperit și o sirenă. Ce faci? O sirenă motociclistă care ai luat un pic de apă la șoșoni. Da, că se usucă pe motoretă. Așa arată litoralul vietnamez. Pustiu. Nu-i nimeni. Peste tot până te uiți, te poți bucura de apă, de mare și de tot ce pe aici. Și peisaj. Nu știu cât o să zăbovim pe aici, pentru că suntem un pic contra timp. Dar vedem. Am zis că e păcat de apa asta. Am renunțat la extensiile de la pantaloni. Ne-am echipat și ne băgăm așa, măcar un pic să simțim apa, cum ne spală picioarele care au bătut ceva drum până aici. Apa e foarte caldă. E super caldă, da, foarte mișto. Am lăsat bagaj de acolo liniștiți și ne bălăcim un pic așa pe aici, pe la mal. Măcar să simțim un pic răcoarea asta la picioare. Dar vreau să zic că apa e caldă. Oricum, pare că-s curent. Am avut niște incidente, am auzit prin țară cu curenții ăștia și ne cam teamă să ne băgăm mâna cu tremur. Cam așa e. Ce amintire frumoasă și de aici. Numai de la plajă ne zici că vine. Exact. Două pluze pe mine. Ne cam pârlește soarele, dar e ok. E ok, plecăm cu o amintire frumoasă aici de la aceste moriști. Ia uite ce frumos se văd în zare. Și ne îndreptăm acum spre munte, unde poate nimerim un pic mai răcoare. Super imagine, super frumos. Traseul Hai Van Pass, situat în Vietnam, este unul dintre cele mai spectaculoase și interesante drumuri din Asia de Sud-Est. Haideți să vă spun câteva lucruri interesante despre acest traseu. În primul rând, peisajele sunt spectaculoase. Hai Van Pass oferă una dintre cele mai impresionante priveliști de coastă din Vietnam. Drumul șerpuiește prin munții Anamite și oferă vederi uimitoare asupra Mării Chinei de Sud și asupra peisajului montan. Însemnătatea istorică. În trecut, Hai Van Pass a fost de asemenea un punct strategic în timpul războiului din Vietnam, folosit de trupele americane și vietnameze. Numele Hai Van se traduce în norii de mare, referindu-se la ceața care adesea acoperă pasul, această trecătoare, creând o atmosferă misterioasă și magică. De-a lungul secolelor, Hai Van Pass a fost unul dintre cele mai dificile drumuri din Vietnam din cauza condițiilor meteorologice și a terenului accidentat. Cu toate acestea, construcția tunelului Hai Van, unul dintre cele mai lungi tuneluri din Asia de Sud-Est, a ușurat semnificativ traficul prin această regiune. În prezent, traseul este foarte popular printre turiștii care doresc să exploreze peisajele naturale și să experimenteze adrenalina unui drum montan. Mulți aleg să parcurgă drumul, precum am făcut-o și noi, cu motocicleta sau cu scuterul pentru o experiență mai intensă. De-a lungul traseului există numeroase puncte de oprire unde turiștii pot admira priveliștile și pot face fotografii. Printre acestea se află buncările militare și fortificații, precum o să vedeți că am făcut și noi, acesta fiind una din opririle din vârful traseului. În ultimii ani, infrastructura traseului a fost îmbunătățită semnificativ, făcând călătoria mai sigură și mai confortabilă atât pentru turiști cât și pentru localnici. Hai Van Pass este învăluit în numeroase legende și mituri locale, care adaugă un strat suplimentar de mister și atracție pentru vizitatori. Așa că, bun venit alături de noi, haideți să explorăm în continuare Hai Van Pass în aventura Un an cu un ghiozdan. Wow, până unde am urcat? Lovely! Foarte drăguț acest viewpoint. Ia și ceva de băut, o bere pentru șofer. Fără alcool, glumeam. Așa. Deci aici e un viewpoint frumos, pe drum,
Noi practic când am fost la plajă mai devreme, eram undeva prin zona aceea, de litoral. Și acum am mai găsit un drum frumos, uite, unde merg o grămadă de turiști așa cu motosapele, care mai de care. Și ne oprim pe aici și povestim chestii, uite, se împrietenesc cu oamenii. Mai pe ceva să răcorești, că e cam mare căldurica și n-are sens să ne grăbim. Ia să vedem ce a găsit Iasmin de băut. Ei, uite, oamenii ăștia s-au orientat în sensul în care și-au pus ghiozdanele în plastice, dacă începe vreo ploaie. Ceea ce sperăm că nu va fi cazul, că noi nu avem plastice, noi avem doar ghiozdan rezistent la apă. Și de obicei oamenii așa mai merg cu ride, deci practic te duc localnicii pe motorete. Noi suntem cu motosap aici și ne descurcăm singurei. Am remarcat acum în vârf de munte, că uite, sunt și niște buncăre de pe vremea războiului. Și acolo, unul. Deci cu buncările astea, practic, uite și aici mai e unul. Supravegheau valea, pentru că noi suntem în vârful muntelui, undeva la vreo, că zice ce frățul, ia să vedem, 481, 400, hai să zicem 500, că poate nu fi foarte precis. Deci aici e vârful, la 500 de metri. Și vă imaginați în timpul războiului de cei ne stăteau de aici și supravegheau valea. Doamne ferește, ce întâmplă și oamenii ăștia pe aici. Da, până atunci ne bucurăm de liniște, ne bucurăm de un copăcel cu flori prinse cu sârmă, dar arată bine. Mai bem ceva să ne refreșăm, după care începem să o luăm în zona aceea, să coborâm dealul.